Angajații administrației domeniului public din Râmnicu-Sărat execută lucrări în mai multe zone ale municipiului. În zona Dig, de la podul rutier până în dreptul pieței, se montează gard ornamental. Acolo, ulterior, se va turna trotuar betonat. Lucrările sunt în plină desfășurare, iar odată cu finalizarea acestora, aspectul zonei se va schimba radical. Se montează un gard ornamental pe o distanță de aproximativ 300 de metri liniar lungime, urmând ca în perioada următoare pe această zonă să fie turnat și un trotuar betonat. În zona digului se vor face lucrări și anul viitor, astfel încât aceasta să fie complet modernizată. Sperăm ca în bugetul anului viitor să putem prinde și o sumă care să asigure efectuarea unor lucrări asemănătoare în partea de la podul rutier către ștrand. Tot în această perioadă, echipele din cadrul ADP Râmnicu-Sărat asfaltează noi parcări de reședință și amenajează locurile de joacă pentru copii.